Salutare oameni buni și m-am regăsit la un episod din Minecraft în care suntem iară în site-ul nostru de arheologie sau sit, nu știu cum se zice. În fine, după cum vedeți aici, am mai descoperit niște gravel de acesta suspicios. În acest episod sper că o să termin de dat cu brașul pe tot gravelul ăsta suspicios și o să-l descoperim pe tot. Așa că pregătiți-vă brașurile pentru că va dura ceva. Ia, hai să vedem primul gravel ce ne dă. Oh, cred că e un pottery shard. Mișto. O să-l pun în chest. E shift pottery shard. Ok. Să vedem acesta. Este... Ce este? Ață. Ok. Ață. Nu foarte interesant. Să vedem. Aici sus. Clay. Tot cam neinteresant, dar în fine, ăsta. Colorant. Da, colorant albastru. Nu știu de ce i-a colorant albastru pe aici, dar în fine. Aici să vedem. Iar clay. Bloc de clay. Nu știu ce i-a clay pe aici, dar în fine. Mai aveam undeva pe aici niște bucăți. Uite aici. Fân. Ok. Aici. Ceva de lemn. Ce e? Lopată. Oh, nu! Mamă, e armor trim. Credeam că e ceva de lemn, că era maro. Am găsit Shaper Armor Trim. Destul de rare, cred. E alt armor trim? What? E același. Da, e același. Tot e destul de mișto. Lumânare roșie. Ciudat, iese așa într-o parte. În fine. Aici. Iar un armor trim. Da, e același. De ce mi-a dat de 3 ori același armor trim? Care sunt șansele? Serios? Altceva. Ce e asta? Un pottery shard. Pot să-mi dau seama după formă. El la cu creeper. Între colorant. Aici. Music? Nu. De la pot. E un pot. Păi cred că îl iau și pe ăsta și îl pun. Să-l pun aici. Și o să pun un sapling de dark oak în el. Ok. Am folosit și lopata asta dropată de zombie, după cum vedeți. M-a ajutat o leacă pe aici. Dar nu prea am mai găsit multe de astea. Uitați aici încă unul. Iar... Stained glass roșu. Interesant. O să pun și eu asta aici. Și asta aici. Și asta aici. O să pun cam tot ce găsesc în ăsta. Uite, mai e unul aici. Nu l-am văzut. Asta nu știu ce e. Lumânare? Da, o lumânare. Cred că o pun și aici de decorație. Gravel. Dați încă o bucată. Ce de asta? Ce? E un colorant. De la alb. Are o formă ciudată. Altul le găsesc destul de des. Nu dau seama ce e. Iar lumânare de asta roșie. Ce fac eu cu atâtea lumânări? Da, mai e unul sus de care am uitat. Nu știu dacă... Așa, ajung la el. Dar nu pot să văd de aici ce e. Iar un colorant? Serios? Îmi dau cu brașul pe chest.
colorant. Și mi s-a spart lopata. Minunat, acum trebuie să sau cu mâna. Uite altă bucată și niște fier. Zici că facem unboxing. Ceva de aur. Topor? Nu e aur. e colorant galben. Ăla ca semnător. Another one. Este un de la shirt. Howl Pottery shirt. E cu câine. Sau lup, în fine. Ok, mai avem aici un gravel suspicios. Găsesc cam greu. Nu cred că mai sunt mult. Iar colorant. Aș bate joc. De mine jocul ăsta. Nu contează, am găsit iar unul. Măcar e mov. Se putea și mai rău, putea să fie iar mai rău. Uitați altul. O lână neagră. Lei. Părea mai negru. Uite altul, acum unde le găsesc la rând? Short. Semințe. Semințe de beetroot. Mișto. Mamă, ce-mi plac semințele de beetroot. Încă unul. Sper să-mi dea ceva mai bun. Serios. Lumânare mai rău. Am zis mai bun, nu mai rău. Serios. Wow. Ok, încă unul de ceva bun. Pottery shard? E ok, sper că e unul nou. E la același, e tot Howl. Uite bucata asta de fier, am uitat să o iau. Dar e numai una. Dar. Mai e crevel aici sus. În sfârșit încă o bucată. Este Pottery shard iară. Te rog, nu fi Howl. E cu inimă. Inima spartă, crăpată. Interesant. Heartbroken Pottery shard. Mișto. Păi, întrebarea este, câte stecuri de gravel am? Multe. Hai să vedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aproape 7. Păi, nu prea am meritat. Am găsit niște pottery shirt-uri și shaper armor trimuri. Dar în rest a fost cam o risipă de timp. Și am luat și un fier. Ok. Minunat, am făcut și un stack de flint. Și încă mai are multă durabilitate brașul. Nu o să mai caut pe aici pentru că nu prea mai găsesc nimica. O să iau chestiile folositoare și o să plec. Mă întreb dacă e zi afară. Hai să verificăm patul. Da, cred că e zi. Bine, hai, fugim. Rapid. Mai e un schelete. Mă așteptam la așa ceva. Sper să nu fugim
într-un creeper. Și întuneric e acolo. Bine, hai, pe unde mergem acum? Bine, hai să mergem în direcția asta. Ce priveliște e pe aici. Se pare că intrăm în pădurea de Dark Oak. Cu o oaie neagră. Vezi, astea trebuia să dropeze. O să pun și aici oaia neagră. Mai mult sugarcane. Frumoasă generare, dar trebuie să luăm barca și să plecăm. A început să plouă, firar să fie. Ce frumos e pe aici, e o mică cascadă, cred. Nu știu ce mai e și asta. Copacii ăștia pe aici. Ce-i de desubt, e un cave. Mai mult sugarcane. Ce m-a speriat Enderman-ul ăsta. Ce boala se pune în fața mea? Vrea să-l lovesc sau ce? Nu, frate, nu cred că aș vrea să te lovesc. E frumoasă generare. Îmi place seed-ul ăsta. Sper ca măcar satul de spruce să arate șmecher. Dacă găsim vreunul pe aproape, sper că da. Alte Enderman, ce să dea Enderman? Bine, îmi place, se simte ca acasă, dar e ciudat. Ce e ăla? Oh, e iară structură de aia de drowns? Bine că plouă fix acum. Ăștia poate să iasă de sub apă dacă vor. Hai să săpăm în chestia asta. Cred că de obicei ar trebui să spawneze chesturi aici în interior. Cred. Niște blocuri. Iară gravel, blocul meu preferat. Cred că la noapte o să visez gravel. Iară gravel suspicios? Trebuie să-ți bagi joc de mine. O torță. Oh, chest-ul. O comoară. Las și asta pe aici. Cărbune. Nu prea știu ce să mai las pe aici. Am inventarul cam plin.
Mi-a lăsat toporul, de aici am două topoare. Hai să vedem ce e inițialul ăsta. Colorant iar Golden Nugget. Adică ar fost bun dacă mai aveam încă 8 Golden Nugget-uri, dar nu e cazul, așa că e cam inutil. Încă o bucată. Dacă mă opresc din... se duce înapoi. În fine. Emerald. Acum aștept să se facă zi pentru că plouă. Oh, s-a făcut noapte și acum o să se facă zi. Bine. Iar unde este? Alt emerald? Serios? Și ce le păstrez, nu știu dacă o să am loc pentru ele, dar în fine. Level. Pottery shard. E altul. Hai să vedem ce este. Mourner. Zici că e Warden. Dar e gâtul mai lung, cred. Zici că e Wardenul versiunea beta. Cum arăta înainte primele. Bine, n-a fost niciodată așa în joc, dar așa trebuia să arate de la schimbat. Da, o să ies afară. Ok, nu-i niciun pericol. Ba da, nu contează. Nu vine ăla după mine, nu? În fine. Hai să ne luăm barca, să fugim. Niște pește. Mersi. Mâncare gratis. Cum să spun eu, nu la mâncare gratis. Ce mai ești pe acolo? Rotan Flash. Nu cred. Îmi trebuie. Mai multă mâncare gratis. Uite găinile. Fac un KFC aici. Da, hai să mergem după hartă. Să vedem unde ne duce. Stai. Este în partea asta. Ahoi, mateloți, mergem după comoară. Mai mult sugarcane. E bun sugarcane. E lung de 4. Aici e o insulă. Văd pe what? Se pare că mi-a intrat barca în pământ. Mișto. Mă întreb dacă pot să pun harta în a doua mână? Da. Dacă stau pe shift, mi se pune scutul? Da, mi se pune. Mamă, un drown. Cum intru în parcă asta? Ok, merg și eu în pământ. Bine. Hai după hartă. După comoară.
Trebuie să fie... Stai, nu, în cealaltă direcție. Încoace. Iară de alea de trams. Ce sunt de multe? E destul de mare. E oraș subacvatic. Cred că am găsit Atlantisul. Ok, acum mergem încoa. Este pe uscat sau pe apă comoară? Stați. Așa, pot să văd mai bine. Față. Încoace. Sper că nu sunt trams prin apă, nu? Stai să pun blocuri. Mai. Ok, acum o leac în față. Încă o leac. Cred că undeva pe aici. Păi, ce-o fi, o fi. Of, nu merge așa. Mamă, e un drown cu trident. Dacă mă duc sub apă, ăsta mă bate. Dacă intru în apă, o să dea mine imediat. Așa că trebuie să fac schema cu nisipul. Va dura ceva. Stați să vedeți ce fac lui ăsta. Nu mai intre nisipul alea acum. Moare prostul. Uite-l cum moare. Ok, acum măcar mai trebuie să mă îngrijorez de el. Dar nu mi-a dropat niciun trident. Oare trebuie să-l bați tu neapărat ca să-ți dea trident? În fine. Sper că e comoara fix aici jos, că dacă nu o să întruiască mult mai mult nisip. Sunt fix pe locul unde e harta, așa că trebuie să fie aici. Dar bine că e 7 metri sub apă. Bine, hai să săpăm aici în jos. Trebuie să fie comoara, cel puțin sper. Ok. Gravel. Mă gândeam că o să dau peste un chif. Mam! Diamante! Vreau să zic că credeam că o să dau peste un chif sau ceva, dar nu s-a întâmplat din fericire. Am destule chestii în inventar care pot să le pun aici. Nu patul. Întreb patul. Așa, luăm diamante. Lidul. Fierul. Să iau armura de chainmail? Nu cred că n-am loc. Dar o să iau inima oceanului. Discul, poate.
Nu mai îmi trebuie lopată. Și... Oare mai... Da, o să păstrez brașul. O să pun armura pe de chainmail pe mine, acum mi-am dat seama. Acum am mai multă armură. Nu știu cât de mult mă protejează, dar e bună. Bine, hai înapoi sus. Bine, asta a fost o comoară chiar foarte bună. Să scap de nisipul ăsta, nu mai trebuie. O să-mi fac niște papuci de fier. Arăt șmecher. Stil medieval. A fost șmecher să am și armor trimuri. Mă și sperie de câinele ăla. Ce boală? Cuț. N-am oase, că altfel probabil că te-aș lua. E noapte iar. Mamă, suntem deja în ziua 9. Ok, acum 10. Hai să ne continuăm aventura. Suntem în ziua 10 și am călătorit mai vreo 2000 de blocuri. Poate ar trebui să încerc să sap la întâmplare prin plaje pe aici, ca să găsesc comori, dar nu știu care sunt șansele chiar să găsesc ceva. Mă întreb dacă e vreo comoară pe aici. Nu. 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 Nu știu la ce mă aștept. Oh, chiar am găsit ceva. Mamă, ce plin e chestul ăsta. E și fier. Iar armură de chainmail? Ce e atâta armură de chainmail? Water breathing. Nu știu. Dacă îmi trebuie. Da, am mai multe diamante acum. E bine, bine. Hai înapoi la barcă. Nici n-am loc în inventar pentru barcă. Încoace este Shattered Savannah. Nu, e de-aia obișnuită. E de-aia înaltă, munți de savană. Un baian frumos. Doar culoarea ierbii e cam nașpa, dar în fine. Da, în fine, hai să mergem și noi în direcția asta. Scâmpi pe aici. Păi se pare că în episodul ăsta nu o să mai găsim mai nimica, pentru că este deja destul de lung. Bine, deci o să ne revedem pe data viitoare când o să găsim probabil un sat sau o taiga, ceva interesant, nu știu. Bine, deci nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe și o să ne revedem pe data viitoare. Pa!